Choi, 1 point. Execuție dezamăgitoare pentru Von Choi. E foarte bine plasată bila roșie acolo. Incredibil blonda. Și ce break a reușit mai devreme de 20 de puncte. La această ediție de Masters, cine va reuși să câștige un meci din 5 vizite la masă va primi un bonus special de 10.000 de euro. Recordul îl deține Eddie Merckx. A câștigat un meci din 6 vizite la masă. Mare noroc a avut blonda la această lovitură. Am văzut că și-a cerut scuze, a ridicat mâna să-i dezvolte.